Gata? Da. Salut, prieteni! Eu Adrian mă numesc. După cum bine știți, o imagine face cât 1000 de cuvinte, așadar un video aș vrea să facă cât 1.000.000, da? Tematica acestui video este câte flori sunt într-o scară, ceea ce, după mine, este senzațional. Să numeri mai mult de, nu știu, 10-20 de flori într-o scară. Haideți să le numărăm. Aș vrea să iau ca punct de refer mâna mea dreaptă, da? O să începem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Deja am numărat 20 de flori doar până aici și încă suntem la etajul 4, da? Bine, continuăm. 21, 22, vârsta mea, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, asta mică, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, o să te rog să vezi mine, 39, 40, 41. 41, mă învârt, continui. 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51. Deja am trecut de 50, 51 și abia suntem la etajul 3. Nu o să mai vedeți asta în nicio scară. 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 69, 70, 71, 72, 72, ne oprim, 72, 73, 74, 75, 76, să nu uităm nici pe asta, 77, cred că am rupt-o, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 85 e o floare de iuca, nu știu ce înseamnă, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95. Și cred că aici s-a terminat. Da, spuneți pe mine. 95 de flori. Le mai găsim într-o scară prin Focșani ăsta? Nu, nici cred că prin România. România de astăzi, Facebook, Adrian.